Ce zici? Am zis că... Da, mai dăm și metal. Dăm și metal. Metal? Da. Mersi. Nu ce? Am 10 kill-uri, bă. Hai mai așa. Player acolo, lot acolo. Uite, încă o dată lot acolo. Dar stai să fim uniți. Vrei glanțe de ceva? Am full la tot. Văd aici ceva epic. Oh, nu. Dar nu trebuie. Ok, stai să craftez. Dar nu ăsta. Mă pune să craftez charge. Bine. Nu-mi place. Leverul nu-mi place. Hai, nimeni. Bine. Nu. Mai sunt 5 playeri și acolo Ok, player acolo. Da. La reboot, la reboot. Acum mai sunt 6, what the fuck. Player la mine. 2. Vino, stai close. Mergem. Uite, azi bă. La 3, 2, 1 și spamăm. Uite, aici. Uite aici, pe partea asta. 3, 2, 1 și. Na, mă, bag bă la voi. Doar dacă mai așa. Îmi place să spamez. Bă! Mort. Nu aveau, bă. Ia uite. Presor. Mersi. Stai. Am full glanțe. Stai, crouch. O să vezi că vine. Vine altul. Hai să vedem cine e mai bun pe spama, bă, puiul. Tu vei ăsta. Win. Mor. Stai! Bă, vezi? Că am zis că care e mai bun pe spama, puiul. Eu vreau la... Am câștigat.